Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în Scorpion, etalare pentru martie aproximativ 2022. Din această serie de cărți pe care am primit-o săptămâna asta, de-aia am amânat etalările ca să folosesc cele două seturi de cărți pe care le-am primit. Am vrut să se arate, mă credeți, nu mă credeți, treaba voastră. Cine nu mă crede ar putea chiar să treacă acum direct la alt videoclip și să asculte pe altcineva. Deci, dacă vreți să credeți, bine, regina de cupe și puterea. Regina de cupe este în general cineva cu marca și puternică, semn de apă, pești, drac, scorpion. Evident, în acest caz puteți să fiți foarte bine voi, da? Marcaj însemnând nu ascendent, lună, nu doar soare, da? Venus, da? Și puterea. Sunteți puternici. Vă transformați, e opte casa, opta scorpionului. Vă transformați, luptați unii dintre voi cu ego-ul vostru și creșteți. Bănuiesc că mă adresez oamenilor puternici. La capătul setului de cărți, valetul de spade. 10 de spade. A fost suferință. Dar voi, în această suferință, v-ați transformat. Celălalt a rămas uitându-se după voi. Sau cealaltă, da? A rămas uitându-se, spionându-vă valetul de spade și într-o poziție în care nu se manifestă verbal, ci observă. Dacă ei n-au învățat din suferință, este problema lor. Voi aveați această capacitate să renașteți, da? Și unii, și mai și, capacitatea să iubiți în continuare, să vă vindecați, să vă iubiți, să vă iertați și să iubiți, să mergeți cu sufletul deschis spre noi direcții de manifestare. Hai să vedem. Soare, lună, lună, ascendent, lună, lună, în Scorpion, o carte, că sunteți voi, că e altcineva, o anumită energie care se manifestă. Era cât pe ce? Martie 2022 aproximativ, zic aproximativ pentru că nu există calendare umane. Ia, două cărți. Am zis că cineva vă urmărește. Ia uite-l, The Watcher. Cel care privește. Numărul 15, probabil că nu e întâmplător, este numărul diavolului în tarot, da? Acesta vrea să manifeste ceva, 1, vrea să schimbe ceva, 5, dar dacă nu privește cu dragoste, 6, tot degeaba. Dacă separă conflictele, sau dacă creează conflicte prin comunicare, și comunicarea poate să fie și telepatică, nu musai, da? Este problema lor. 5 și cu 1 înseamnă 6. Ar putea, oricând, să-și deschidă sufletul, că e cam înghețat, da? Să-și deschidă sufletul și să privească cu iubire. Dar cineva vă urmărește. Clar, am zis de la început. Mersi de confirmare, tarot. Te pupă, mama. Ia uite. Îi las rujuleț, îi las un pic, nu-i mult. Și nici nu e puternic rujulețul. 2 și cu 6, 8, ce zisei mai devreme, transformare. Străbunii voștri vă ajută. Ceva se dezgheață, poate o calitate, poate niște trăsături. Străbunii voștri vă ajută, pentru unii dintre voi, să știți. Da, văd că sunteți urmăriți. Și pare cineva ori invidios, ori invidioasă, da. Unii dintre voi v-ați sacrificat. Știu că o să comenteze, vai, că scorpionii sunt răi, dar unii scorpioni știu, și mama mea e scorpion, se dea Dumnezeu zile frumoase, s-a sacrificat de-a lungul vieții. Tendința unora este să vă sacrificați, dar aici este, trebuie să descoperiți niște lucruri, să dezghețați niște calități. V-a sacrificat pentru familie, pentru comunitate, dar apar multe trăsnete, treziri spirituale, una după alta, pentru că o trezire nu, ia uite, jaguarul, iar. Vă urmărește cineva, interesant, ar putea să fie două persoane diferite, unul vă urmărește, într-adevăr, o energie negativă, celălalt e foarte atras sexual. Ar putea să fie și una și aceeași persoană care își dorește ceva cu voi. Într-o zonă nemanifestată, această atracție intensă nu poate să-și descarce, să zic, energia acumulată, devine frustrat și vă urmărește. Dar ancestorii voștri, străbunii voștri și ei sunt acolo. Vedeți? Parcă sunt pregătiți să primească
acest personaj, această energie și să vă protejeze casa, eventual. Dar, repet, și voi aveți ceva de transformat, de descoperit, pentru că casa 8 este casa secretelor, printre altele, da? Hai să vedem. Soarele nu a venit să ascendent, nodul nord, în Scorpion. Martie 2022, aproximativ. Marea preoteasă, ascultați-vă intuiția, crește spiritual, ia ce e subiect. Valetul de monede, cineva ar vrea să se întâlnească cu voi, să vă ofer mărțișor. Da, e cam greu pentru mărțișor. Un cadou, ceva ar vrea să comunice, ar vrea. Justiția, poate acest personaj să fie într-un contract și aici e problema. Contractul ține deoparte. Justiția... poate să însemne și balanța într-o formă sau alta, dar Marea Preoteasă. Deocamdată nu a manifestat această dorință de a, de a crea ceva, să nu mă repet, de a crea ceva nou cu voi, de a se întâlni, de a comunica, de a oferi un dar, ceva. Încă nu, încă nu a arătat. Central. Regele, cavalerul de bâte, da? O atracție foarte puternică, magnetică. Probabil că este și energia voastră. Emanați această sexualitate unii, care aveți planete în Scorpion, cam așa se întâmplă. Poate să fie Marte în semn de foc, ba, poate să fie și Marte în Scorpion. Deși eu nu citesc pentru Marte în Scorpion, dar poate că aveți, printre alte planete, aveți vreun complex de planete. Stelium. Dar, cavalerul de bâte. Posibil că și voi vă simțiți atras de acest personaj, eventual. Provocarea este regina de bâte. Am zis, unii dintre voi sunteți în acea vibrație regină foarte puternică, mare preoteasă, unii dintre voi. Bărbați, femei, nu contează, da? Și acest personaj, care într-un fel sau altul a pătruns așa în sufletul vostru și vă atrage, ar trebui să... aici e provocarea. Cavalerul vine, pleacă, vine, pleacă, într-adevăr, dar când vine, vine, pleacă, când are de-a face cu personaje ori de, la nivelul lui, ori mai jos. Dar când are de-a face cu o regină sau cu un rege, cavalerul de bâte își schimbă atitudinea din punctul meu de vedere. Devine acolo în garda, intră în garda personală, ar trebui să apere, să cucerească această regină. Aici este provocarea lor sau a voastră. Regina de bâte. Eventual, aveți încredere că acest personaj, și voi vedea ce mai apare, că acest personaj va comunica mai devreme sau mai târziu, pentru că aveți mare intuiție. Am văzut și Marea Preoteasă și Pisicuța Neagră. În trecut, doi de cupe. Da, v-ați întâlnit cu acest personaj. Poate că ați manifestat ceva mai mult, unii dintre voi, alții poate mai puțin. E un personaj care, măcar din punct de vedere emoțional, corespunde cu voi. Afară de atracția care este, corespunde și emoțional. Ia uite, patru de bâte, doi de cupe. Fantastic! Ori sunteți între un suflet pereche și o flacără geamănă, ori sunt două forme de colaborare. O să clarific ce înseamnă patru de bâte, pentru mine înseamnă și întâlnire cu prietenii și o casă. Poate unii dintre voi ați schimbat casele. În fine, e o chestiune legată de casă. Dar două cupe, patru bâte. O să clarificăm, pentru că neclarificat arată totul prea frumos, dar neclar. Frumos și neclar. Dacă nu vă plac clarificările, problema voastră. În viitor, patru de monede. În general, patru de monede ține la ceva foarte mult. Vedem cine e acest personaj care ține la voi. În prezent, doi de spade. Trebuie să alegeți, am zis, între un suflet pereche și o flacără geamănă, unii dintre voi, sau sunteți în faza în care, chiar dacă e una și aceeași, ar putea să fie una și același personaj, da? Dar totuși, ceva îmi spune că
Ar putea să fie cavalerul de bâte și patru de bâte. Ar putea să fie regina de bâte și doi de cupe. Oameni, în general, plin de încredere, că nu prea atrageți voi chiar așa zarzavaturi. Hă? Nici n-au cum să stea în preajma voastră, da? Oameni puternici, creativi, cu care corespundeți dintr-un punct de vedere? Cu unul, poate, cu un personaj, nu unul, cu un personaj mai mult sexual corespunde și totuși ați putea să creați ceva, cu celălalt mai mult creativ, emoțional și totuși trebuie să alegeți. Acum, poate o fi una și aceeași persoană care trebuie să-și schimbe felul în care se manifestă față de voi. Trebuie să alegeți. Doi de spade, dar o să clarific. Sunteți în faza în care nu mă deranja când fac somnul de frumusețe, că fac, sunt la cursul de yoga, că fac meditații, deocamdată mă conectez la intuiția mea, că tot am văzut Marea Preoteasă, sunteți într-un moment în care vă rugați, vă concentrați pe energia voastră și eventual unii dintre voi vreți să alegeți. Trei de spade, în poziția sfatului o să-l clarificăm imediat, dar... Asta este. Învățați eventual din dezamăgirile anterioare și fiți atenți și alegeți. Și nu e atenție doar logică, cât și intuiția. O să clarific. Asul de bâte, iau-te, e o nouă pasiune, o nouă atracție, un personaj care, cu care nu s-a consumat încă nimic. Poate cu una dintre persoane s-a manifestat ceva, o convorbire, o prietenie, o colaborare sau poate chiar și mai mult, cu cealaltă nu. Astfel de bute, influență exterioară, da? Și atunci, din cauza că apare ceva nou, între vechi și nou, trebuie să alegeți. Cu care puteți crește? Interesant. Încă mai am o tuse din când în când. De ce vă este teamă? De secrete? Luna? De frici? Dar în primul și în primul rând de secretele cuiva. Voi intuiți că sunt lucruri despre care nu știți. Intuiți. Unii poate încercați să descoperiți. Probabil e cineva cu marcaj în alt semn de apă, pești, drac, scorpion. Nu neapărat că vă e frică. Este acolo o problemă interesantă. Emoțiile nevindecate. Emoțiile nevindecate, traumele din copilărie, din alte vieți nevindecate, pentru cei care sunteți oarecum mai evoluați, știți că vă atrag probleme, karme. Cavaler, regine, dar degeaba, dacă sunt nevindecate. Ce vă doriți? 5 de monede, interesant. O să clarific și această carte, 5 de monede. Să vindecați un sentiment de abandon. Să vă eliberați de acest sentiment de abandon. Și asta înseamnă să mergeți cu încredere, să valorificați creativitatea voastră, alte calități ascunse. Pasiunea pe care o aveți. Probabil acest cavaler v-a lăsat, vai de el. Cine abandonează pe cineva cu planete în scorpion, vai de el. Dar interesant că aveți și 3 de spade și 5 de, da. Au fost secrete, au fost frici. Fricile lor i-au făcut să nu se implice și... neimplicându-se, v-au abandonat și v-au creat dezamăgiri. Ce vă doriți? 7 de monede. Să fiți precauți, să investiți cu grijă în relații 7, da? În relațiile viitoare. Țineți un pic. Dacă unii dintre voi, hai să mai vorbim și despre altceva. Dacă unii dintre voi aveți niște probleme financiare, poate dezamăgirea să vină în casă, da? În casă sau într-o colaborare, ambele și 2 de cupe și 4 de bâte înseamnă colaborări, da? Aici este provocarea, să fiți întreprinzători și să fiți șefii voștri, să vă faceți afacerea voastră creativă, foarte creativă, că regina de bâte este creativă.
Și să depășiți aceste sentimente de că nu se poate, luna ține de niște șabloane tradiționale, maternale, da? Aveți pe cineva care vă poate inspira în acest sens. Și dacă apare o dezamăgire, inclusiv pe plan financiar, familial, că cineva v-a abandonat, vreți să ieșiți din lipsurile financiare, vreți să ieșiți din abandon și asta o faceți cu răbdare, muncind mai întâi în grădina voastră, fiind precauți și 4 de monede înseamnă și să țineți la bancă, știți că vine criză, da? Intuiți. Da? Și. Da. Ia să vedem. 6 de spade. Mergeți. Opa, regele de cupe. Probabil că așteptați pe cineva să vină. Perechea voastră, că am văzut mai devreme, regina de cupe. Ar putea să fie una și aceeași persoană, deci cavalerul sau regina de bâte. Unul dintre ei. Pentru că un personaj și voi, dragii mei, vă manifestați nu doar ca rege de cupe. Puteți să fiți rege de spade și regină de cupe, da? Ne manifestăm variabil de-a lungul vieții, de-a lungul chiar a unei zile, în funcție de oameni, de situații. Așteptați eventual să vină cineva să ofere dragostea aceea ascunsă despre care am vorbit mai devreme, că sunt niște emoții nearătate. Dar eu cred că sunt două persoane, totuși. Da. Extraordinar! Ia uite, 9 de spade și 10 de cupe. Acest personaj a făcut griji, va simți că și voi v-ați făcut griji și vrea să vină și așteptați și voi, dar nu mai așteptați în stres. Așteptați cu încredere, în pace. Aduite spade pace. Știți că vine. Mai devreme sau mai târziu vine și fericirea voastră, 10 de cupe. Da? Sper să nu uit până la spiritualării ce cărți au venit, dar țineți voi minte, da? Hai să ia să vedem la capătul setului de cărți. Vai, ce frumos temperanța asta, aveți răbdare. E greu să ai răbdare, dar uneori e necesar. Ia uite, judecați, renașteți. Ia uite, trebuie să judecați, să discerneți între confuzii, între iluzii, între vise, visuri, oportunități, nu, opțiuni. Nu oportunități, opțiuni. Aveți multe cupe din care puteți alege. Un suflet pereche, un suflet karmic, o colaborare care poate uneori, dacă nu alegeți corect, vă aduce dezamăgiri, cum v-a adus în trecut. Judecați. Ia uite. Sunteți voi aici. Da? Transformându-vă. Interesant, unii dintre voi ați încheiat o relație cu un personaj foarte materialist, regele de monede. Și nu zic zodie pentru că n-are rost să zic zodie, da? Dar nu, ia uite ce acolo, de fapt este zero și temperanța. Rămăsese pe masă, este zero. Trebuie să începeți un nou capitol. Sau trebuie să alegeți într-un personaj, da, mai bine zis așa. De-aia apare temperanța. Judecați bine, fiți calmi, fiți în pace ca să puteți să alegeți corect. Pentru că cineva din trecut v-a creat confuzie. Aveți opțiuni, chiar dacă ați încheiat colaborarea, comunicarea cu personajul materialist, da, care totuși e îndrăgostit de voi. Dar judecați corect. Ascultați-vă intuiția, îngerii, ca să luați deciziile. Da? Și la temperanță, tot comunicare cu îngerii, echilibru emoțional. Da? Că o veți lua de la zero cu cineva. Deocamdată acest zero ar putea să reprezinte asul de bâte. O nouă relație. Da? Versus o relație mai veche. Hai să și clarificăm. Cât am vorbit? Vreți doar atât? Puteți să încheiați treaba voastră ce faceți. Cavalerul de monede. Odată. Hai să vină singur. Cavalerul de monede central. Pentru Scorpion, Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nord în Scorpion. Ia uite, justiția, probabil cu planete în... Nu îmi place mie să fac chestia asta, dar asta e cu planete în zodia balanței, că justiția, așa, e o balanță, na, trebuie să zic, și nu-mi place. Așa, sau un personaj care are un contract. Contract însemnând
căsătorie sau un contract la locul de muncă. Dar acest personaj lucrează în domeniul entertainmentului. E distractiv, e haios, e volubil. Și din acest motiv, poate și contractul face să vină să plece pentru că are de prezentat diferite chestii, da? E în sufletul vostru acest personaj. Pentru unii dintre voi. Dacă nu se ocupă de emisiuni haioase, zic și așa mai pe scurt, are în spate pe cineva care a semnat hârtiuță. Cineva pus, nu v-am pus eu. Ia uite, magician. Da. Trebuie să aleagă. Între familie, clar. Familie sau job sau banii respectiv. Da? Și a manifestat ceva nou. Dar deocamdată vă urmărește. Și voi intuiți că a fost un soi de manipulare până acum. Din acest motiv există și dezamăgirea în prezent, de care trebuie să treceți pentru că e în poziția sfatului. Evident că nu sunteți sfătuiți să fiți dezamăgiți și nici să răniți pe cineva, da? Nu. Ci să vă vindecați. Că există niște traume, ar putea să fie chiar ale voastre sau și ale voastre. Frica de abandon, specifică scorpionul, lasă că mai devreme sau mai târziu nu face față relației cu mine și tot mă abandonează. Și spunând și gândind așa, manifestați acest abandon, știți cum e. Clarificăm regina de bâte. Provocare. Ia. 5 de spade. 5 de spade. Am zis la clarificări, mesajele se schimbă. Există o persoană geloasă. Știu că unii scorpioni pot să fie geloși. Nu cred că ăsta e sfatul să fiți geloși. Dar aici este provocarea. 5 de spade. Jocuri mentale, strategii și o regină de pute care poate să fie foarte manipulatoare verbal, mental. Poate un personaj din viața voastră de acasă. Interesant că aveți un 4 de bâte. Da? Poate aveți acasă un personaj cu planete în aer și în foc. Și acolo sunt niște conflicte. Și provocarea ar fi să vă echilibrați viața mergând într-o nouă direcție, cavalerul de bâte. Lăsând în urmă, eu știu, apele tulburi, jocurile mentale ale cuiva și manifestând vindecare, spor, e o chestiune. Ia să mă uit asta. Da, ar putea să fie o soție, un soț gelos, că văd și regele de bâte și izvorul. Dar, hai să mai vedem în trecut, 2 de cupe. 2 de cupe care... Ia, uite, mă, 2 de cupe și 7 de cupe. Nu se poate, un suflet pereche care fuge de această legătură profundă, care v-a mințit, s-a mințit fugind în altă parte. S-a mințit, adică este frică de emoții, cum am spus mai devreme. Cineva... A încercat. Și cred că eu cred că ține de acest personaj. Cavalerul de bâte și justiția. Aveți 2 persoane cu niște probleme. Dacă voi ați folosit, ia uite. Acest personaj e fostul. Sau dacă nu e fostul vostru, fosta voastră, regina de spade. E o separare, s-a produs o separare între voi. Acest personaj, probabil că are copii, are familie. Cum a zis mai devreme, are familie, are copii. Dar, interesant, nu? Este și sufletul vostru pereche. Unul dintre sufletele perechi cu care ați avut o casă cândva. Și din acest motiv, energiile sunt foarte intense. Atracția este intensă. Provocarea, alegerile sunt dificile. Acum, dăm pe 4 de bâte, te rog, cum se explică în 4 de bâte. Paletul de putere. 4. Da? E un nou capitol. Se deschide un nou capitol pentru cineva. Moartea, roata norocului și lumea. Un personaj căsătorit care a simțit atracție în afara căsătoriei 4 și cu 5. Asta înseamnă conflicte. Și atunci apare, am văzut mai devreme, regele și regina de putere. Și nu vorbesc de zodici de energie, da?
discuțiile acolo în casă, apare gelozia. Pentru cei care, cu care, într-adevăr, aveți, da, am zis mai devreme un mesaj, îl mențin. Pentru cei care aveți un personaj conflictual, agresiv, verbal, mental, manipulator, acasă, că avem patru de bâte, provocarea este să vă găsiți o nouă cale, valetul de bâte. Da. Mai dăm o carte pe acest trecut. Valetul și patru de bâte. Valetul și patru de bâte. Valetul și patru de bâte. Ia uite, trei de cupe, da, triunghi amoros. Și dacă nu-i triunghi amoros, am zis, pentru unii dintre voi, în cazul în care plecați, veți fi urmăriți de cei pe care îi părăsiți, că asta e, asta e, așa sunt, sunt oameni posesivi, atașați, da? Pentru unii care vreți să vă găsiți o nouă cale, o nouă casă, sunteți susținuți de cele trei grații, trei, da, trei de cupe, așa îl văd în acest set foarte frumos de cărți. Am zis, ancestorii voștri, ancestorii voștri sau cele trei grații sau niște îngeri, niște spirite benefice vă sunt alături. Dar, repet și mențin și celelalte mesaje, pentru unii, patru și cu unu înseamnă cinci. Da? Trei e deja prea mult. Și simt că, ia uite, doi, da? Doi și cu încă o cupă a voastră, prezența voastră, să zicem, este trei. Sau alte persoane. Voi știți. Dar apare cineva care vine, pleacă, vine, pleacă, cum am zis mai devreme, e căsătorit. Și creează conflicte, creează gelozii. Mai dăm o carte pe Regina de Bâte, te rog frumos. Această provocare. Asta pentru că a apărut 5 de spade și 7 de spade, altfel aș fi citit altfel cărțile. Și 3 de spade, da? E o dezamăgire, sunt niște trădări. Altfel aș fi citit cele 3 cărți din trecut altfel. Regina de Bâte. Mai dăm o carte pe Regina de Bâte și 5 de spade. Interesant. Regina de Bâte. Care provocare? Da. Dacă voi vreți să manifestați dreptate, echilibru, o nouă cale, acest personaj ar putea să vă creeze probleme. Ar vrea, eventual. Ia. Mai dăm o carte pe Regina de Bâte și 5 de spade. În ce constă această provocare? Și nici nu vă dați seama uneori, deși poate trebui, dacă vă conectați la intuiție, știți că acest personaj vă manipulează. Dar poate că unul ați tolerat, ea. Ia uite, roata norocului și soarele. Da. Dacă au fost conflicte, jocuri mentale cu Regina de Bâte sau fără Regina de Bâte, nu contează. Pentru că sunt conflicte. Au fost minciuni, au fost secrete. Au fost jocuri mentale. Aveți încredere. Fiți voi Regina de Bâte. Aveți voi încredere. Conectați-vă la intuiție și schimbați roata. Schimbați energia și mergeți către soare, către fericire, către adevăr. Aici este provocarea. E o nouă direcție. Sau poate ei trebuie să vină. Ei cei care au creat aceste conflicte, au fugit de dragoste și v-au dezamăgit. Ei au aceste conflicte acasă și trebuie să-și facă încredere, să, da? Să fie creativ și să vină și să manifeste soarele. Vedeți cum se manifestă? Pentru că variază de la om la om. Dar ceva, ceva este. Da? E o perioadă de stagnare. Clarificăm doi de spade pentru Scorpion în prezent.
doi de spade. În prezent. Turnul. Asta e. E o separare între voi. Acum. Moartea și diavolul. 8 de cupe. V-ați eliberat. Ia uite. Regele. Nu, regina de monede și cavalerul de monede. A fost o chestiune la distanță. Unul posibil căsătorit. Ia, repet, pentru că se tot vede acest, tot apare acest mesaj. V-ați eliberat de energia toxică. Ori cineva obsedat de bani, ori într-un contract, ori căsătorit, da? Sau cu adicții, pentru băutură, pentru, eu știu, șmecherele. Nu știu, o energie toxică, care nu spune adevărul, care manifestă frică. În general, asta se întâmplă când ai frici, da? Când n-ai frici, nu mai manifesti așa ceva. Ați încercat să puneți capăt, da? Sunteți, de fapt, situația încheiată. Dacă voi o încheiați acum, eu cred că e deja încheiată. Că am mai văzut cartea asta, mai devreme. Am văzut și lumea. Ați încheiat capitolul. Ia să vedem încă o carte pentru doi de spade și turn. Acum, până vine cealaltă carte pentru prezent. Dragii mei, meditați la evenimentele intense și turburi care se întâmplă acum. Dar voi a trebui cu intuiția voastră să înțelegeți că turnul acesta se întâmplă în viața tuturor și la nivel de colectiv și de nație și de țară și personal. Așadar, este un moment necesar ca mai apoi să se manifeste reconstrucție, dacă ar fi să fiți înțelepți și intuitivi. Acum, hai să mai vedem ce mai apare. Turnul acesta poate să însemne separare, dar și ceva neprevăzut. După o perioadă de tăcere, mai dăm o carte pentru. Asul de monede, prete, bine! Aha, într-un mod neașteptat vine cineva cu un cadou. Regele de spade a venit invers, da? Ha. Regele de spade, ha. E personajul care are tendința să mintă, să fugă, să nu spună adevărul, dar... Am senzația că este un sentiment de vină în viața. Uite, 9 de cupe, 10 de cupe. Nu știu, dar deocamdată este foarte atras de voi. 9 de cupe, 10 de cupe. Stresat. Stresat, dar foarte atras de voi. Posibil să-și dorească să vină cu acest cadou sau dorință de a reconstrui ceva. Să vină într-un mod neașteptat, după o perioadă de tăcere. Să fie alegerea lor. Acum, în plus, din perspectiva voastră, voi faceți un pic de pace în gândurile voastre și în această turbulență care este și în jurul vostru, la nivel personal și la nivel colectiv, să zic, în țara noastră și toate câte se mai întâmplă pe lângă țara noastră, găsiți lumina. Pentru că puteți, da? Puteți să găsiți lumina. Soarele și turnul, să aveți parte de o trezire spirituală deosebită, că sunt aici multe trăsnete, da? Găsiți lumina și vedeți, e o idee, asul de bâte, cum să manifestați bani, doi ași, interesant, da? Cum să manifestați bani, da? Într-un mod isteț în perioada aceasta. Asta e un sfat care ține de finanțe, da? Și dacă ar fi vorba să faceți bani în asemenea vremuri, regele de spade invers. Este o energie a trecutului din care voi trebuie să învățați. Posibil că din acest motiv a apărut doi de spade. Că încă n-ați găsit asul. Da, sunteți în căutare, meditați, meditați. Regele de spade meditează, analizează faptul că este invers. Sunteți încă influențați de niște evenimente, repet, personale sau colective, naționale, internaționale, ce urmă fie ele. Mare grijă la ce auziți,
că se comentează în stânga și în dreapta. Da, mare grijă. Ideea este că apare totuși un as de monedă pe care îl puteți manifesta voi cu răbdare și cu mare grijă. Și mai este un as de monede, un dar, dorința cuiva de a începe ceva de lungă durată cu voi și acest personaj să fie oarecum dezechilibrat. Ar putea să-și găsească echilibru, pentru că 9 și 10 de cupe, da? Ia uite, 9 de spade, da? Să-și găsească echilibru doar în preajma voastră. Dacă, repet, sunteți acei oameni care am văzut regina de cupe și puterea. Dacă voi sunteți oameni înțelepți, le puteți oferi stabilitate mentală. Și eventual vin cu monedele. Veți trăi și veți vedea, pentru că sunt multe posibilități. Și e și etalarea colectivă și generală. Dar eu zic că am dat destule de variante. Vedeți care se vor manifesta. Regele de spate. Un personaj care este... Personajul care a fost nedrept, opa, da. Personajul care a fost nedrept, care a făcut jocuri mentale. Acum își face curaj să schimbe energia. Interesant că acum această roată a norocului o văd ca pe un as de monede, într-un fel sau altul, da? Vrea să ofere ceva. Poate se trezește cu turnul. Poate ei se trezesc. Dar încă mai au de lucru cu mentalul lor și cu felul în care comunică, pentru că regele de spade de obicei nu comunică cine știe ce. Clarificăm 3 de spade ca și sfat. 3 de spade. Sfat pentru Scorpion, Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Scorpion. Ia uite, 9 de pute. Blocați-i pe cei care v-au dezamăgit. Vindecați-vă de confuzii. Da? Nu aveți nevoie de cadăuțele lor dacă nu vin corecți. Mai dăm o carte pentru sfat. Învățați, pentru că nouă de bâte este Chiron, care învață din suferință. Învățați și odată învățând, că am văzut temperanța cu răbdare, puteți să învățați și pe alții. Da, vine cineva. Cavalerul de cupe. Vine cineva să... Vrea cineva să vorbească cu voi, să fie romantici. Dar dacă acest personaj v-a dezamăgit, fiți foarte precauți. Poate că nu trebuie mult să se blocați total, dar fiți foarte, foarte precauți. Pentru că încă nu s-au transformat. Ia uite. Încă nu s-au despărțit de cei cu care sunt. Încă au tendințe impulsive. Ia uite, regina de spade și nebunul. Ia uite, în continuare este acea familie. Eu știu, căsnicie sau neamul din care se trag, eu știu. Dar încă sunteți în 3 de monede. De-aia zic. Vrea săriște. Dar degeaba vrea săriște dacă nu este înțelept. Clarifică asul de bâte. Ar putea să fie același personaj care vrea să fie romantic și apoi... Ce? Bâta. Doamnelor, domnișoarelor, n-aveți nevoie doar de bâte? Ia uite, izvorul. Izvorul ține de apă. V-aș vedea mai degrabă pe voi aici. Așa simt mesajul, așa-l transmit. Se simt atrași, e ca un izvor de atracție, să zic, un izvor de magnetism față de voi. Aici un personaj feminin, aici se presupune că fiind bătă e masculin, da? Mai dăm o carte, că am văzut și Marele Preot care îmi sugerează tradiții, căsătorie. Mai dăm o carte, asul de bâte și izvorul. De ce? 2022. Voi îi... Au o sete de voi. Asta e mesajul ăsta. Au o sete de voi și doar voi îi ard. Ard de pasiune. Au sete de voi, clar.
Și doar voi îi calmați, cum am zis mai devreme. Doar voi. Emoțiile voastre, atât de profunde, care îi și atrag, dar care îi și calmează. Judecați, judecați bine. Cineva vrea să se împace, dar mai dăm o carte. Asul de bâte. Ar fi trebuit să fie ceva nou. Uf. Șapte de bâte și regele de bâte. Interesant. Acest personaj are multă pasiune, multă încredere, interesant. Vede că ați putea să fiți perechea lor. Dacă voi intrați în această energie regina de bâte, vă văd ca și perechea lor. De obicei, șapte de bâte este defensiv. Dar interesant, șapte cu unul, opt. Și aici reapare un opt și a dorit să comunice cu voi, da? Sau șapte și cu unul, da? Opt este asul de bâte. Dar mai apare nouă. Interesant, ați putea să fiți voi defensivi. Am înțeles. Voi sunteți defensivi, pentru că dacă ei or să vină să vă bombardeze cu mesaje, cu gesturi, da? Suficient de creative, de interesante, cât să vă atragă, să vă cucerească, posibil voi, energia voastră feminină, voi să vă protejați izvorul, emoțiile de alte influențe. Voi să vă protejați de ei. Dar acest personaj vrea să comunice. Eu așa simt. E un personaj foarte puternic. Foarte puternic, care vrea să comunice. Influență exterioară. Vrea să manifestați ceva nou. Și atunci, repet, cum am spus chiar de la început, aveți de ales. Între un personaj de care v-ați separat și care vrea încă netransformat să manifeste ceva nou cu voi și un alt personaj cu care probabil n-ați reușit prea multe lucruri, care vrea să vă ofere. Dar, dragii mei, învățați din... Știți voi ce să vă ofere, da? Învățați din experiențele trecutului. Clarificăm luna. De ce vă este teamă? Sau ce e cu această lună? În poziția fericilor. Clarificăm luna. De curiozite. Clarificăm luna. Mai simt că ați putea să cunoașteți și acest personaj care vine cu asul de bâte după o perioadă, după o anumită perioadă. Ia uite, de ce vă este teamă? De suferințele acestea emoționale, prin care ați trecut, energetice, spirituale, spânzuratul de stagnarea asta, de sacrificiile pe, interesant, sacrificiile pe care le-ați făcut unii dintre voi. Eventual e un personaj care v-a rănit, s-a rănit și pe el, și pe ea, și totuși încă nu s-a vindecat, încă stă pe loc, dar e netransformat, ar putea să fie acest rege de spade, e netransformat. Nu face nimic. Genul acela de om, da, se simte, sunt fericiți, iubesc, vă visează la voi. Genul acela de om care se vaită că viața e grea, dar nici nu se străduie să-și elibereze din karmă, să se vindece, să se înțeleagă, să citească mai mult despre spiritualitate, despre manifestare. Vă este teamă că dacă mai faceți prea multe sacrificii, aveți parte iar de decepții. Și e normal să vă fie teamă de așa ceva. Clarificăm 5 de monede. În poziția dorințelor. Cinci de monede. Este o mamă cu un copil părăsită. Care suferă? Că e părăsită. O mamă și un copil pentru unii dintre voi. Și aveți nevoie de ajutor.
Asul de cupe. Vai, ce frumos! 3 ași. Asul de cupe. Trebuie să vindecați acest sentiment de abandon care poate să vină din trecut, din copilărie sau chiar din alte vieți. Una la mână. Ar putea să fie unul din personaje, frumos mesaj, unul din personajele pe care le descriu de la începutul etalării. Vedeți unde a apărut 6 de cupe, unde a zis că ați mai trăit în aceeași casă, undeva, cândva, în altă viață. Posibil, acolo, în altă viață, ați rămas singuri. Acel personaj este copilul vostru acolo, în viața respectivă, nu în viața asta. De-aia apare și această atracție puternică și karma puternică. Aveți de vindecat în trecut ca să se poată manifesta vindecarea în prezent. Eu am zis, am vorbit de la mamă, da? De la fricile acestea, care pot să fie și din viața asta și din viețile anterioare. Asul de cupe. Dar e frumos că a venit asul de cupe. Vindecați acest sentiment de abandon. Prin multe metode. Eu am spus cât am putut și eu să spun. Mai documentați-vă și voi. Da? Eventual așteptați ca cineva să-și ceară scuze. Dar, în general, eu zic să nu vă așteptați la scuzele nimănui, că până se trezește cineva, eu știu, poate să dureze foarte mult timp. Ia uite, 10 de cupe. 10 de cupe este marele preot. Vă doriți ca cineva să lupte pentru a menține relația stabilă, pentru a menține relația la vibrația înaltă. Vă doriți, eventual. Eventual, dacă nu vine cineva să lupte, dragii mei, voi trebuie să faceți asta cu voi, pentru voi. Da? Să vă zbateți, să munciți, să faceți bani, să vă creați stabilitate și fizică, dar și spirituală, eventual. Duceți-vă către un profesor spiritual sau investiți în creșterea voastră spirituală, da? Care vă va atrage personajele potrivite. Clarificăm 7 de monede. Ce reușiți să faceți? 7 de monede. Male preot. Așteptați un sfat de la o persoană cu autoritate. Da? Am vorbit mai devreme despre potențial de a face bani în momente de criză. Mergeți, da? Consultați-vă cu un personaj care are autoritate, experiență, să zic, financiară și vă învață cum să investiți și să vă creați voi stabilitatea voastră. Sau așteptați pe cineva care este dispus să se investească într-o relație de lungă durată. Dar, dragii mei, dacă așteptați ca acest personaj să se manifeste așa, deși în trecut a dorit controlul și a fost impulsiv, cam greu. Eventual, personajul care v-a pus să așteptați, schimb, din cauza că a fost în control sau a fost controlat. Dar personajul impulsiv din trecut, care v-a făcut să așteptați, da? Pentru că era căsătorit, detașați-vă de acest personaj. 6 de spade, gata, pa, te pupă, mamă, hai, la revedere. 6 de spade. Unde mergeți? Mergeți către regele de cupe. Ah, ce frumos! Regele și regina de cupe și asul de cupe. Da, mă. Frumos. E un nou capitol. Manifestați un nou capitol. Da? Și 4 de spade. Vindecarea voastră, asta înseamnă 4 de spade, va atrage un personaj cu altă vibrație. Vai, ce frumos! Acum, eu știu, se manifestă în martie sau în aprilie sau în mai, vom vedea, dar în martie am primit mesajul. O doresc dragoste. Stai, un sfat. Un sfat. Mergeți către regina de cupe, adică către voi. Sau, dacă sunteți bărbați, către regele de cupe, da? Și veți atrage, da? Vindecați-vă! Dragii mei, v-am zis de nu știu câte ori, mă străduiesc și o să vă dau cele mai înțelepte sfaturi. Uite, asta vreau să mai... Găsiți echilibru. Vorbiți mai puțin și simțiți mai mult. Așa, găsiți-vă echilibru. Find the balance. Treceți de insecurități, de fricile acestea și de oamenii nesiguri. Îi ajutați, îi sfătuiți, cam asta e. Da? Și mergeți mai departe, detașați-vă. Nu am mai văzut, am mai fost la o zodie, nu mai știu exact. Regele și regina de cupe au venit într-o final. Care a reușit? Nu mai știu ce zodie. Ia uite sfatul.
Străluciți. Am văzut regina de cupe și puterea, da? Străluciți. Aveți încredere. Go wild. Oh, fiți sălbatici. Nu sălbatici, nu. Aveți încredere. Și exact ce spusei mai devreme, ce spusei. Dacă cineva v-a jucat mental, v-a pus în situații neplăcute, da? Cine poate să vă manipuleze prea mult timp? Nu poate, da? Găsiți-vă încrederea, schimbați energia și creșteți. Aveți turnul. Treziți-vă, e momentul să vă treziți și se va manifesta, da? Treziți-vă spiritual, schimbați-vă energia, străluciți, da? Străluciți că puteți să străluciți, sunteți puternici, puternice. Dar nu zic că scorpionii nu sunt puternici, dar sunt momentele acelea în care toți, da? Pe care toți le simțim, da? De hop, de hop, tocmai m-am împiedicat, nu? Gata, mă ridic, merg mai departe. Schimbați pantofii dacă v-ați împiedicat. Da, se întâmplă. Străluciți. Văd elemente care țin de zodia leului. Chiar dacă vorbim de scorpionare, da, e vorba de soarele vostru, de casa voastră a cincea, de planete care țin de acțiune și de voie bună, de încredere. Da? Aveți încredere în voi și străluciți. În câmp cu floarea soarelui. Urmăriți soarele. Apropo, că e și aici soarele și floarea soarelui. Ghidați-vă tot timpul după lumină. Aceea să fie ghidajul vostru. Lumina, energia divină, da? Creșterea spirituală și restul vin. Sper că v-a plăcut, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și dragii mei, dacă vă întâlnesc cu sufletul pereche, cu iubi. Astfel de cupe, spuneți-mi și mie când o fi. Vă pup numai bine, ceau, ceau!